Bine v-am găsit! Dăm startul unei mini-serii de discuții dedicate caselor și clădirilor inteligente, iar pentru asta ne-am mutat în showroom-ul prietenilor noștri de la Design Radar, sau locul în care, în mai puțin de 5 minute, decizi să-ți redecorezi întreaga locuință. L-am alături de mine pe Adrian, expert în domeniu și ghidul nostru pe parcursul acestei serii. Astăzi discutăm despre cum iluminatul inteligent poate schimba cu totul atmosfera unei încăperi și o poate transforma într-o experiență reală, nu doar într-un simplu on-off. Adrian, hai să începem cu baza piramidei. Ce este iluminatul inteligent, de fapt? Iluminatul inteligent ne ajută să vedem lucrurile într-o perspectivă nouă, nu? Într-o lumină nouă, cum se mai spune, și totodată ne ajută să avem un confort sporit într-un spațiu și la fel de bine ne ajută să facem economie și să creștem gradul de eficiență energetică într-o casă sau clădire inteligentă. De principiu, un iluminat inteligent al unui spațiu are la bază 3 mari componente. O primă componentă ar fi funcția de Constant Lighting Control. Mai exact, folosim mai mult lumina naturală de afară și mai puțin lumina artificială dinăuntru, astfel încât iluminatul la planul util, cum ar fi masa de lucru, să rămână constant. Dacă afară este soare, folosim soarele. Dacă nu este soare, atunci aprindem lumina și aici, la masa utilă, la planul util, vom avea întotdeauna nivelul de iluminat dorit. Asta ar fi funcția de Constant Lighting Control. Asta înseamnă când afară ai mai mult soare, folosești mai puțin iluminatul artificial și când ai mai puțin soare, folosești mai mult iluminatul artificial. Lucrul acesta se traduce prin consum mai puțin și creșterea eficienței energetice. A doua componentă este legată de reglajul temperaturii de culoare a luminii. Mai exact, putem să alegem lumină caldă sau lumină rece în funcție de destinația spațiului sau în funcție de momentul zilei sau în funcție de ce ne dorim. Poate vrem să învățăm, poate vrem să studiem, să lucrăm sau pur și simplu să ne relaxăm. Iar a treia componentă este legată de Human-Centric Lighting. Mai exact, cum adaptăm iluminatul la ritmul nostru circadian, mai exact la succesiunea dintre zi și noapte, dintre somn și starea de alertă, să spunem așa. Tunable White înseamnă posibilitatea de a regla temperatura de culoare, mai exact de a face o lumină caldă sau o lumină rece, între anumite valori, de exemplu între 2700 de Kelvin și 6500 de Kelvin. Mai exact, asta înseamnă că la prânz putem avea o lumină neutră de 4000 de Kelvin sau în zilele de iarnă putem avea o lumină mai rece cu o temperatură de culoare mai ridicată, iar seara temperatura de culoare scade și atmosfera devine mai relaxantă. Pentru toate aceste funcții avem nevoie de un protocol de comunicație. Cum le diferențiem pe acestea? Cum sunt ele împărțite? Protocoalele de comunicație sunt de fapt limba pe care o vorbesc echipamentele. Putem avea senzori, putem avea elemente de acționare, putem avea termostate, butoane, deci toate aceste echipamente care alcătuiesc un sistem smart, ele vorbesc între ele. Și ca și oamenii vorbesc pe anumite limbi, nu? Și bineînțeles trebuie să se înțeleagă. Limba pe care un echipament o vorbește cu un alt echipament se numește protocol de comunicație. Aceste protocoale de comunicație pot fi multe, diverse și aplicate într-o serie întreagă de domenii de activitate. O să menționez câteva criterii de clasificare. Este important să înțelegem cum clasificăm aceste protocoale de comunicație. O să menționez câteva criterii ușor de înțeles. Un prim criteriu este legat de mediul de transmisie a informației. Concret, cum comunică sau pe baza cărui mediu comunică. Mai exact discutăm de protocoale cablate și atunci informația respectivă circulă prin cablu, efectiv, și protocoale necablate, unde informația comunică pe protocol wireless, pe Wi-Fi, deci practic nu avem cabluri. Un alt criteriu de clasificare este dat de modul de adoptare al acestor protocoale. Caz concret, sunt protocoale deschise și aici aș menționa protocolul KNX, de exemplu, protocolul DALI, care ne ajută foarte mult la iluminat, protocolul BACnet, protocolul Modbus, sunt o serie întreagă de protocoale deschise, iar deschis înseamnă că este vorbit de mai mulți producători la nivel mondial.
Din punct de vedere al abordării, KNX este adoptat de peste 500 de producători la nivel mondial. Lucru care ne ajută foarte mult în proiectele noastre Smart, pentru că fiecare producător excelează la un anumit capitol și atunci poți să iei cei mai buni de la fiecare, să le folosești în proiectul tău. A doua categorie este cea de protocoale închise, proprietar, unde aici producătorul, doar el vorbește limba respectivă și echipamentele respective nu vorbesc și alte limbi deschise. Acest lucru face ca acel proiect să fie închis, iar dacă vrei să schimbi un echipament, în momentul acela nu vei putea să folosești un alt producător, vei putea cel mult să folosești interfețe de comunicare. În ziua de azi discutăm despre tehnologie, despre integrare, iar fiecare proiect are un protocol sau un alt protocol care răspunde diverselor nevoi. Drept pentru care a face o clădire 100% pe un protocol de comunicație în ziua de azi e din ce în ce mai greu, pentru că cerințele au evoluat, gradul de complexitate a scăzut și fiecare protocol de comunicație este mai bun sau mai puțin bun la anumite lucruri. O să dau caz concret. Într-o casă vrei funcții smart, dar spațiul poate este deja construit și exact cum ai zis la început, nu mai putem sau dorim să-l renovăm complet și asta înseamnă să spargem pereții, să tragem cabluri. Atunci un protocol wireless ar putea să te ajute. Acum protocoalele wireless nu sunt la fel de complexe ca cele cablate, nu sunt la fel de stabile ca cele cablate și atunci cu ele nu poți să faci clădiri mari, de exemplu. După aceea intervine gradul de complexitate al protocoalelor. Unele protocoale se implementează mai ușor, alte protocoale necesită cunoștințe avansate. Un alt criteriu sau o altă limitare poate fi costul. Drept urmare, fiecare protocol își are locul lui. Însă, protocolul KNX este un protocol scalabil, este un protocol care se poate transmite atât pe cablu cât și pe tehnologie RF, radiofrecvență, și este un protocol deschis, ceea ce înseamnă că găsim soluții indiferent de solicitările pe care le avem. Al treilea criteriu de clasificare este cel legat de domeniul de aplicație și aici putem avea protocoale cu aplicație în domeniul industrial, în domeniul rezidențial sau în clădirile comerciale. Ce paletă largă de tehnologie! Unde se poziționează Schneider Electric în tot acest ecosistem? Schneider Electric spune prezent pe toate cele trei criterii de clasificare menționate. În portofoliul de soluții avem echipamente care comunică atât pe tehnologie wireless cât și pe tehnologie cablată. Din punct de vedere al domeniului de aplicație avem atât protocoale cu aplicabilitate industrială cât și rezidențială și comercială, iar din punct de vedere al tehnologiei deschise sau închise, Schneider Electric a adoptat o tehnologie deschisă pentru că mergem foarte mult pe ideea de integrare în soluții și în proiecte. Din acest punct de vedere avem în portofoliu atât protocolul KNX sau soluții care utilizează protocolul KNX, cât și soluții care utilizează protocolul DALI și DALI 2, dacă discutăm de iluminat, soluții care utilizează protocolul Zigbee, dacă discutăm de case inteligente sau de soluții de Energy Management System în domeniul retail-ului, să zicem, până la protocoale mai avansate, cum ar fi Modbus și BACnet, dacă discutăm de soluții BMS, Building Management System. Deci, practic, putem aborda orice tip de proiect, dar dacă discutăm despre iluminat inteligent, o să folosim preponderent două protocoale de comunicație. Unul este KNX și unul este DALI. Din punct de vedere al controlului iluminatului, protocolul DALI ne ajută să controlăm corpurile de iluminat, iar protocolul KNX ia componenta de iluminat și o face să lucreze cu partea de jaluzele, despre care o să vă vorbim într-un episod viitor, cu partea de temperatură, despre care iarăși o să vorbim într-un alt episod. Deci, practic, KNX este mediatorul care ia toate aceste categorii de funcții, de la iluminat, jaluzele, control temperatură, scenarii și așa mai departe, și le transpune în același proiect, le aduce la un numitor comun. Hai să discutăm despre un scenariu concret acum. Cum arată implementarea iluminatului inteligent pe KNX? Ca să implementăm un iluminat inteligent pe protocol KNX avem nevoie de câteva elemente cheie. O primă categorie ar fi senzorii KNX, senzorii care ne spun, ne măsoară
câtă lumină este, eventual ne transmit mai departe de câtă lumină am avea nevoie suplimentar ca să atingem nivelul de iluminat dorit. Deci, o primă categorie ar fi senzorii. O altă categorie de echipamente ar fi actuatoarele sau elementele de acționare. Sunt cele care, practic, aprind și sting lumina sau reglează nivelul de iluminat. Reglajul acestui nivel de iluminat se poate face cu interfețe KNX DALI. Sunt niște dispozitive care fac un reglaj fin, mai avansat, să spunem așa, și mai complex. Când zic mai complex, bazat pe nevoia de confort, adică poate nu vrem să aprindem lumina de la 0 la 100% instant, ci vrem să atingem ca în domeniul auto, de la 0 la 100 de km la oră, vreau în 3 secunde, în 5 secunde, același lucru putem să-l facem și în iluminat. Iar următoarea categorie este legată de echipamente care asigură interfața cu utilizatorul. Ne dorim o tabletă, ne dorim un telefon sau ne dorim pur și simplu niște butoane care să fie intuitive și să ne ajute să controlăm local acest nivel de iluminat. Toate aceste categorii de echipamente ne ajută să măsurăm nivelul de iluminat și să-l reglăm după nevoia pe care o avem, ne ajută să modificăm temperatura de culoare pentru a adapta iluminatul la ceea ce avem nevoie și totodată ne ajută să creștem eficiența energetică. Hai să vorbim un pic și despre Schneider Electric. De ce a ales să se focuseze mai mult pe protocolul KNX? De ce ți se pare că e unul dintre cele mai potrivite? Într-adevăr, este cel mai potrivit protocol când vine vorba de implementarea acestor funcții, pentru că este un protocol deschis, abordat de mai mulți producători, pentru că este un protocol scalabil, deci poți să faci, iau exemplu unui hotel, poți să faci o cameră, scalezi pe un etaj, după care scalezi la nivel de clădire și poți să-l interconectezi cu alte protocoale destinate pe zone, să zicem. Caz concret, în cameră folosești KNX-ul, iar pe verticala hotelului folosești BACnet. Deci KNX permite acest lucru. Totodată este un protocol deschis și fiecare soluție poate necesita anumite caracteristici. Caz concret, în controlul temperaturii, o să vrei să vorbești aceeași limbă cu producătorul de unități de climatizare, de exemplu, și atunci KNX ne ajută în direcția asta. Totodată este un protocol interoperabil. Poți să faci atât scenarii cât și funcții, poți să le acționezi aceste scenarii și funcții de la butoane sau din aplicații mobile. Poți să interconectezi toate aceste echipamente pentru că protocolul este stabil din acest punct de vedere. Iar nu în ultimul rând, este un protocol matur, adoptat de peste 500 de producători la nivel mondial și acest lucru confirmă stabilitatea și caracteristicile superioare pe care protocolul KNX le oferă. Când vorbim despre iluminatul acesta inteligent, unde l-ai văzut tu cel mai frecvent implementat? În ce tip de clădiri? Atât în proiecte rezidențiale, cât și în proiecte mai mari, cum ar fi clădirile de birouri, unde consumul de energie electrică dedicat iluminatului crește și atunci îți dorești să ai un sistem inteligent care să eficientizeze acest consum, în hoteluri, pentru că discutăm de confortul oaspeților, iar componenta de iluminat are un rol foarte important și bine definit, în educație, în școli smart, unde iarăși un nivel calitativ de iluminat ajută la sănătatea elevilor și a copiilor în general, în spitale, unde discutăm de confort și siguranță, iar aici aș menționa posibilitatea de a integra iluminatul general cu iluminatul de siguranță, folosind practic aceleași echipamente de control. Acesta este un mare avantaj. Și dacă discutăm despre clădiri complexe, este foarte important ca iluminatul să funcționeze în armonie și cu restul categoriilor de funcții, de la controlul temperaturii, scenarii, până la controlul accesului sau monitorizarea consumului de energie electrică. Recunosc, mie îmi plac discuțiile în care se face clar diferența dintre tehnic și util. Și azi, împreună cu Adrian, cred că am reușit să punem lumina, și la propriu și la figurat, pe niște aspecte ce par la o primă vedere destul de complexe. Îți mulțumesc, Adrian, pentru explicațiile foarte clare. Cu plăcere!
Vă mulțumesc și vouă pentru că ați rămas alături de noi. Ne revedem curând. Următoarea oprire va fi pe tărâmul umbrelor și vom discuta despre cum acestea pot să ne schimbe percepția despre încăperea în care ne aflăm. Pe curând!